Degeaba, Sinodul Bisericesc a hotărât ca în aceeași zi să sărbătorească și Ziua Eroilor, iar mai apoi, printr-un decret, să fie stabilit acest lucru. Nu știu dacă știți că România este singura țară care venerează și celebrează atât eroii țării sale, cât și eroii străini. Asta înseamnă mare lucru, fiindcă vitejia și eroismul unui soldat nu este dat doar de scopul pentru care luptă, este dat de ceea ce dovedește și de sacrificiul pe care îl dă pe câmpul de luptă. Și nu întâmplător a fost aleasă Înălțarea Domnului pentru a fi și Ziua Eroilor. Fiindcă așa cum Domnul Iisus Hristos s-a sacrificat pentru toți urmașii noștri și pentru tot neamurilor noastre să aibă șansa mântuirii, că Înălțarea a fost semnul și ne-a arătat unde trebuie să mergem. Tot așa, nu cred că este jertfă mai mare pentru un om decât să jertfească pentru copiii săi, pentru copiii vecinilor lui, pentru copiii dușmanilor lui, nu este semn mai mare decât jertfa aceasta. Și atunci când Dumnezeu a plecat la cer,
Asta și le-a spus apostolilor, să propovăduiți numele meu, să mergeți înainte, să faceți fapte bune. Tot așa mă gândesc că cei care au plecat la luptă spuneau copiilor, spuneau soțiilor, spuneau părinților, vedeți, poate nu mă mai întorc. Să faceți lucruri bune, să fiți înțelepți, să fiți drepți. Această zi a eroilor noștri, ei s-au jertfit pentru credință, pentru dreptate, pentru libertate și dacă tot celebrăm centenarul Unirii și pentru întregirea neamului s-au jertfit. Noi beneficiem de un colț de rai aici. Și dacă ne iubim țara, ne iubim cu atât mai mult comuna și locurile acestea. Când spun toate acestea, mă gândesc la cei de aici, care ne străduim, luptăm și iubim aceste locuri, dar să știți că mă gândesc și la cei din afară. Spuneam într-un timp, mă gândeam într-un timp și spuneam, deci ne-au stat aici să îndure, să luptăm aici. Dar de fapt, jertfa lor e mai mare, că inima le este acasă. Eu nu cred în fatalitatea neamului asta. Eu cred că vom merge înainte, vom dămâni, suntem tine, suntem aici, avem copii frumoși, avem generații frumoase, și Dumnezeu nu ne va părăsi niciodată, că locurile acestea sunt binecuvântate. Mulțumim, doamne directoare, că a venit împreună cu elevii școlii Nicolae Iorga. Mulțumim fanfarei de la Liceul de Artă și corului de copii, care ne-au onorat cu prezența. Mulțumim părintelui, mulțumim domnului primar, care dumnealui a fost inițiatorul și el este în fruntea oștii noastre, a colectivului. Mulțumim domnilor consilieri care au acceptat invitația noastră și tuturor invitaților. O să țină părintele o rugăciune cuvocetoare atât timp cât noi vă spunem gând, până la urmă și cântecele și poeziile tot rugăciuni sunt, sper să fie bine auzite de înaintașii noștri și vă spun, Hristos a înălțat și ne-ați venit, vă mulțumesc, părinte, binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna acum și pururea, în vecii vecilor. Amin. Cu duhurile dreptelor, celor ce s-a săvârșit, pe hotinile Doamne și sufletele robilor tăi, păzându-le pe zintele în slubia ta cea fericită, care este la tine, iubitorule de oameni. Într-o odihna ta, Doamne, unde toți sfinții tăi se odihnesc, odihnește și sufletele adormiților robilor tăi, că tu ești fără de moarte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, tu ești Dumnezeu care te-ai pogorât la iad și ai dezlegat durerile celor ferecați. Însuți, Doamne, și sufletele robilor tăi le hodinește. Acum și pururea și în vecii vecilor, amin, una curată și prea nevinovată Fecioară, care ai născut pe Dumnezeu mai presus de fire, roagă-L să mântuiască și sufletele adormiților robilor tăi. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare milă ta rugăm, uneți, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluie, miluiește! Odihna adormiților, Dumnezeu, eroi ai neamului nostru, fiecare după numele lor, căzut pe toate câmpurile, pentru apărarea țării, independența patriei noastre, pentru ca să ne ierte lui Tatăl greșeala cea de voi și apără de voi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu în împărăția cerului și iertarea păcatelor lor, de la Hristos Împăratul Dumnezeul nostru să cere. Doamne, Doamne, miluie, miluiește! Domnului să Doamne, miluiește! Dumnezeu Duhului și a tot trupul care e călca moartea și pe deaul ai surpat și ai durit viața lumii tale, însuți, Doamne, odihnește sufletele a eroilor neamului nostru. Fiecare după numele lor, în locul minat, în locul curat, în locul verdeasă, ne-a fugit toată durerea, întristarea, spinarea. Și orice greșeală ce au săvârșit în această viață, cuvântul, cu lucrul sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-l, Dumnezeu să ierte. Că nu este om care să fie viu să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat.
dreptate de dreptate în veaș cuvântul tău adevărul. Doamne, miluiește! Haideți, domn primar, să ridicăm fanacita un pic și colivele care le avem. Într-o fericită adormire veșnică, odihnă, fă, Doamne, sufletele adormiților omului Dumnezeu, eroi ai neamului nostru, cele fălor veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Cele fălor veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Cele fălor veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Iertați Dumnezeu, ție-ți Dumnezeu și odihnească. Dumnezeu să binecuvinteze ziua aceasta cu plină de bucurie, de emoții și sensibilitate în suflet. Doamne ajută! Doamne ajută! Doamne ajută! Și din pământul ce ne arde, nicio fărâmă să nu dăm. Nu plânge, Maică Românie, pentru dreptate noi pierim, copiii noștri peste veacuri onoare ne vor da, o știm. Nu plânge, Maică Românie, și adună tot ce e bun sub soare și ne cheamă pe toți la praznic, că România va fi mare. Bravo! Bravo! Bravo. Doamne, ocrotește-ne!
să, Doamne, o plotește pe român. Am dat fată, am dat zisa, de la Nistru până la Tisa, Doamne, o plotește pe român. Cei mai răduri, ani au frân, iau la țară și pământ. Doamne, o plotește pe român. Țara mică, vremea grea, ce-o mai fi, o mai vedea. Doamne, o plotește pe român. Ne uita, nu vom uita, țara noastră cum e ea. Doamne, o plotește pe român. Ne uita, nu vom uita, țara noastră cum e ea. Doamne, o plotește pe român. Ducem iarăși jertfa neînfinată, luați aminte, noi niște morți. Îmi stăm noi jertfa într-o Dumnezeu, din noi senați, flacăra cea vie, din care încerc reaminti mereu că este Domnitorul Mântului. Și dacă neaul plânge în nevoi, noi stăm de veche sus necontinit și cerim izbăvire pentru voi, că și mai pentru asta ne-am cerut. Mulțumim, bravo! Bravo! Din cer un dar, un loc sfânt.
cel încheiator neamul astăzi își înalță sufletul și darul. Pe slava voastră din altare se înalță fumul de tămâie, viteja cărui nume sfinte ne șterse în veci o să rămâie. Fiți binecuvântați în veacuri voi păsători de vehotare, vitej care a scăzut în lume, visând o mânie mare. De-a cururea mărire, vouă înfloritul paradis, că voi ați birui prin moarte și s-a a vostru vis. Dar noi suntem noi vrednici oare de jertfa sângelui ce sfânt, ce-a curs din piepturile voastre, pe vechiul neamului pământ. Nu plângeți oare în raiul vostru, că atâta iotă străină culege roada jertfe voastre din scumpa neamului grădină. O, eu aud mereu mustrarea vitejilor cu piept de fier, pe care tunetul adesea mungind eu bubuie din cer, că voi prea mare ați fost prin jertfă, pe când urmașii sunt prea mici, că sunt ca România mare să ajungă în rai la Veneția. Bravo! Se închine și se moară. Cu gândul la copii și la părinți, au murmurat cuvântul către sfinți, simțind că nu e rană să te doară, mai tare decât dragostea de țară. Bravo! Thank you.
Misa că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Din hotil până la mare, vin muscalii la călare, de la mare la hotil, numai calea ne-a țin. Din Boian la Vatra Dornii și-a umplut Amidacore și străinul pe tot paște de nu te mai poate cunoaște. Sus la munte, jos la vale și-am făcut dușmanii cale, din sărmări până în săcele, numai dealuri văd ca ele. Vai de biet român săracul, îndărăt tot de caracul, nici-i merge, nici-i deamne, nici toamne, toamne, nici vară, vara lui și străin în țara lui, de la turnul de orofoi, curbu dușmanii în pufoi. Și se așează pe la noi și cum vin cu drum de fier, toate cântecele fier, zboară păsările toate. De neagră străinătate, numai umbra spinului, la ușa creștinului, își dezbracă țara sinul. Codrul, frate cu românul, de secure se tot pleacă și izvoarele îl seacă, sărac în țara săracă. Ștefan, Măria ta, tu la putna nu mai sta, lasă și Madridului toată grija schitului. Lasă grija sfinților, în seama părinților, clopotele să le tragă, ziua întreagă, noaptea întreagă. Doar să dure Dumnezeu, ca să-ți mântui neamul meu, să te înalță din mormânt, să te aud din cosmânt și Moldova adunând. Deci suna din corn odată, o să adun Moldova toată, deci suna de două ori, când din corn din ajutor. Bravo, bravo, bravo! Oh.
Da? Domn profesor, domn învățător. Domnul Muraru. Domnul. Haideți un pic. Ah, dar te-am tot băieți. Ia, haideți înapoi. Băieți. Mai bine. Nu mai spuneți gan. Da, vă spun prietenii tot. Sunt un loc sfânt, un loc sfânt, un sfânt.
dorule, cu valori mai mici și noi, dorule. Cu începutul printre noi, dorule, cu valori mai mici și noi, dorule. Cele mici și azi ne arată Basarabia furată, Basarabia furată. Cele noi buni strigate, dor și visele negate, dor și visele negate. Să-mi stric frații pe lume.
Oh.